Delia, iar astăzi vom face Unicorn Slime. Să începem. Prima oară vom pune lipiciul. Vom pune spuma de ras. Și cer roz arată ca cotton candy. Acum vom adăuga boraxul. Acum o să-l luăm, l-am amestecat și acum o să-l luăm în mâini. Acum le vom amesteca și o să facem un Unicorn Boost! Prima oară să începem cu albastru. Mov și roz. Acum le vom amesteca. Poc, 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 poc. Ce frumos e! S-a cam amestecat puțin, dar o să iese o culoare foarte frumoasă. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un Unicorn like, să vă abonați la acest canal. Pa!